Hai că dacă ai deschis ochii e bine. Hai. Am hotărât. Fac echipă de fotbal cu voi. Vă fac oameni. Am nevoie de un mijlocaș de creație, înțelegi? Ce zici de loții? Nu mă interesează. Capușile spele mele. Pe mine de ce nu m-au anunțat? De ce trebuie să aflăm, mă, de la alții de echipa de fotbal? Care a ceripit? Care s-a dat, mă, mare? Haideți să vorbim de bani serioși. Fonduri. Doar sper să nu avem surprize. Stați niște, doamna primar, că am stabilit toate detaliile. Hai să ne apucăm și noi un pic, că mâine vreau să-ți ia foc călcâiere. Am emoții, nu pot să dorm. Pe 15 vă așteaptă un meci amical. Veți juca cu echipa administrației publice. Da, ăștia nu sunt mai tineri. Zile, fă dar o să ne bată să ne căcăm pe noi. De azi înainte, gata. Un singur antrenament pe săptămână. Max! Iune, tu ești antrenorul, nu director. Ia stai. Bunicul are să facă ceva extraordinar. Toți vă pricepeți acum la fotbal. Fii atent aici. Uite cum te miști. Vezi cum te miști? Din vrea să-și ia revanșa de la viață, sfidează orice autoritate. Costică, ăsta nu fuge, nu se ascunde. Ăsta sare direct la bătaie. Poate de dracu și-o dezamăgești iar. Ce suntem noi, băieți? N-am înțeles. Ce suntem noi? Echipă! Haideți!